Dacă crede cineva că este religios și nu-și înfrânează limba, ci își înșală inima, religiunea unui astfel de om este zădarnică. Religiunea curată și neîntinată înainte lui Dumnezeu Tatăl nostru este să cercetăm pe orfani și pe văduve în necazurile lor și să ne păzim neîntinați de lume. Iacov 1, versetele 26 și 27. Dar limba niciun om nu poate îmblânzi. Ea este un rău care nu se poate înfrâna, ea este plină de o travă de moarte. Cu ea binecuvântăm pe Domnul și Tatăl nostru și tot cu ea blestemăm pe oamenii care sunt făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Iacov 2, versetele 8 și 9. Credincioșii nepracticanți obișnuiesc să se considere persoane religioase, pe când cei practicanți se consideră mai degrabă robi neputincioși și supuși lui Dumnezeu. A fi religios, spun speculanții în credința creștină, înseamnă a păzi cu strictețe toate datinile omenești și a împlini cu regularitate ritualuri și acte de cult. Hristos ne avertizează despre astfel de oameni care inventează felurite neadevăruri pe care le anexează Scripturii, făcând-o mai degrabă o carte simbolică, iar în timp ce ei nu intră în împărăția lui Dumnezeu, îi împiedică și pe alții să o facă. Pentru că voi închideți oamenilor împărăția cerurilor, nici voi nu intrați în ea și nici pe cei ce vor să intre nu-i lăsați să intre. Matei 23, versetul 13. Religiozitatea unor astfel de oameni înseamnă nimic înainte lui Dumnezeu, căci unii ca ei nu sunt ceva ce doar astăzi au fost întâlniți, ci tipologia acestui fel de religiozitate a fost întâlnită și pe vremea Domnului Isus, atunci când fariseii și cărturarii făceau rugăciuni lungi de ochii lumii, dădeau zeciuială din pismă și se îmbrăcau în haine lungi pentru a atrage respect și a fi considerați oameni sfinți. Astfel de oameni au răstălmăcit Scripturile, adăugând fel și fel de porunci care nu veneau din partea lui Dumnezeu și au făcut din templu o piață mai degrabă decât un loc de închinare sfânt. Niște morminte văruite îi numește Hristos pe astfel de oameni religioși, spunând despre ei că se îngrijesc mai mult de partea de afara paharului și a blidului, în timp ce în lăuntru sunt pline de răpire și necumpătare. Matei 23, versetul 25. Iacob, fratele Domnului Hristos, ne pune în vedere adevărata religiozitate, adevărata relegare a relației, ruptă cu Dumnezeu, care nu poate restabili prin datini omenești și falsitate de dragul laudelor oamenilor naivi. Cuvântul religiune, din pasajul pe care l-am citit, înseamnă în limba greacă teama de a-L sluji pe Dumnezeu. Cu alte cuvinte, Iacov spune că dacă vrei cu adevărat să practici teama de a-L sluji pe Dumnezeu, înfrânează-ți mai degrabă limba, despre care tot el ne spune că este un așa mare rău, fiind plină de o otravă cu care îl și lăudăm, dar îl și blestemăm pe Dumnezeu, cu care îi și lăudăm, dar îi și blestemăm din păcate pe oameni. Adevărata teamă de a-L sluji pe Dumnezeu se manifestă prin iubirea aproapelui. Aici Iacov ne vorbește despre orfani și văduve, căci numai față de ei ne putem arăta necondiționată iubirea, căci laude din partea lor nu vom primi, iar popularitate nu vom dobândi. Iată așadar ce înseamnă să fim religioși, iubirea aproapelui și neîntinarea de lume, căci o inimă neîntinată purifică limba omului, căci din inimă ies gândurile rele, uciderile, preacurviile, curviile, furtișagurile, mărturiile mincinoase, hulele. Matei 15,19. Așa ne învață Hristos. Să urmărim așadar să ne închinăm în frică Dumnezeului nostru, cu un cuget curat, iubind pe cel de lângă noi, chiar și pe cel mai nenorocit, și astfel, în frică și cu tremur, vom relega relația noastră cu Dumnezeu. Amin.